Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Ce trebuie să știi? Hai să vedem pentru următoarele 24 de ore. Ok, și a început citirea. La baza pachetului avem așa, soarele și judecata. Uite, e o perioadă, uite, și lumea foarte frumos. Deci e o perioadă aici de bucurie, de succes, de victorie. Poate e o perioadă foarte norocoasă pentru sufletul tău. De asemenea, putem să discutăm și despre o perioadă în care lucrurile ies la lumină. E ca și cum ceva din trecut acum se clarifică. Pentru unii poate să fie și o perioadă în care aveți foarte multă energie, să faceți multe lucruri, dar mai văd aici și o influență foarte mare din partea unui bărbat. E un personaj mai orgolios din fire, mai glumeț, mai pozitiv, mai plin de viață. E cineva care nu are stare, dar în același timp văd eu și faptul că omul ăsta poate să fie și mai ascuțit la limbă, adică să fie ceva mai dur în felul său de a comunica, în felul său de a acționa. În continuare, în plan personal, avem așa, regele de bâte, o conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Aici văd o legătură foarte puternică pentru unii dintre voi cu o persoană care știe foarte bine să-și trăiască viața, este o persoană care știe bine să negocieze, știe foarte bine să-și impună punctul de vedere. De asemenea, discutăm și despre o conexiune cu o persoană mai iubăreață așa din fire, deci e cineva căruia îi place să iubească, îi place să trăiască intens. Iar apoi avem regina de bâte, o conexiune cu o zodie de foc din nou, deci aici e ca un cuplu, da? Uite, un cuplu important pentru sufletul tău, două persoane care au o importanță mare în viața ta. Poate chiar ești într-un moment în care ai un prieten sau ai pe cineva alături care îți seamănă foarte mult și e ca și cum faceți activități împreună. Aici cuplul ăsta funcționează foarte bine pe lucruri practice făcute împreună, pe ideea de pasiune, de distracție, da? Nu e un cuplu aici care să se preocupe foarte mult de ideea de familie. Hai să vedem despre ce este vorba cu regele de bâte, în primul rând. Avem regina de spade, o legătură cu o zodie de aer, gemeni, balanță, vărsător. Fie regele ăsta de bâte se gândește că ești o persoană mai rece, că ești o persoană mai tăioasă, că poate nu oferi iubire, că poate ești mai rece față de el. De asemenea, posibil ca acest om să fie oarecum trezit la realitate, da? Printr-un mod prin care s-a comportat. E ca și cum persoana aceasta învață niște lecții. Posibil ca omul ăsta să se gândească că tu ești acel om care, cum să zic eu, îi faci viața poate complicată. Uite, avem aici din nou regele de bâte. Posibil ca această persoană să fie mult mai matură în felul său de a acționa, în felul său de a pune problema. Hai să vedem regina de bâte ce spune. Ce spune regina de bâte? Regina de bâte a venit clarificată cu împărăteasa, da? Deci o conexiune cu zodia Taur, zodia Balanță. Regina asta de bâte, uite, te poate reprezenta pe tine și anume ești într-un moment în care te bucuri mult de viață, te bucuri de tot ceea ce ai în jurul tău, posibil să te concentrezi foarte mult pe o stabilitate materială sau chiar pe o zonă de confort. Deci dacă ești femeie, văd aici că tu urmează să iei ultima decizie, tu ești persoana care hotărăște. Mai vreau să văd și cu împărăteasa asta. Posibil să fie și o femeie care intervine aici. Iar apoi avem spânzuratul, o conexiune cu zodia Pești. Spânzuratul aici, uite, poate să însemne și un sacrificiu. Da? Posibil, uite, o femeie din viața ta, din jurul tău, să fie cea care te sfătuiește sau să fie cea care îmbunează lucrurile. Poate să fie și un sfat pe care îl primești de la femeia aceasta și care te face să vezi totul diferit. Mai vreau un mesaj. Avem așa 8-ul de monede.
Poate să fie, uite, și o activitate pe care o faci împreună cu o persoană dragă ție. De asemenea, poate să reprezinte și faptul că te afli într-o perioadă în care te concentrezi aici, uite, foarte mult și asupra detaliilor. Poate chiar ai niște activități, da? Care îți plac, dar care e posibil să te țină puțin în loc. În continuare, avem cavalerul de bâte, deci aici e o veste fulger care apare, este o veste bună, fie de la locul de muncă, fie este o veste bună legată de bani. E ceva care se mișcă foarte, foarte rapid aici în viața ta și de asemenea mai văd aici din punct de vedere profesional faptul că e posibil fie să primești un răspuns pozitiv în legătură cu o pasiune pe care o ai, fie este vorba despre o întâlnire la locul de muncă, o întâlnire care e cu succes, care e cu foarte multă bucurie, foarte mult entuziasm. Următorul mesaj e pajul de bâte, interesant, deci două energii tinere, eu văd aici. Fie este vorba despre o pasiune pe care tu o ai și în privința căreia tu acționezi, fie pentru unii dintre voi poate să fie vorba și despre o persoană, da, care, cum să zic eu, care e ca și cum revigorează lucrurile. Uite, avem Marele Preot și Faetonul. Posibil să fie vorba, uite, despre un drum, fie un pachet pe care îl primești, fie este vorba despre o persoană care vine către tine, fie pentru unii poate să fie vorba și despre o apreciere mult mai mare pe care o aveți din partea unei persoane suspuse. Dar pentru unii, în general, da, e vorba de sfera aceasta financiară. Mai vreau un mesaj. Și avem așa, cinciul de spade. Aici văd o persoană neexperimentată, care e posibil să facă o greșeală. Sau pentru unii dintre voi poate să fie vorba despre o nedreptate pe care cineva o face. Poate să fie vorba și despre o persoană care nu e corectă. Avem 4 de spade. Da? 4 de spade, uite, care poate să reprezinte și faptul că cineva e ca și cum își ia pauză, cineva nu vrea să lucreze sau este vorba despre o persoană care cere concediu sau cineva care pur și simplu se simte aici lăsat deoparte. E un personaj mai tânăr care, nu știu, fie nu este a lucra, fie este o persoană mai complicată. Dar avem și judecata. Deci, uite, pentru unii pot veni niște vești din trecut, dar de asemenea putem să discutăm și despre niște revelații pe care cineva din jurul tău le are. Hai să vedem surpriza. Surpriza vine cu 10 de bâte, 9 de bâte. Surpriza are legătură cu o persoană care duce ceva foarte greu pe umeri. Este vorba despre o persoană obosită, plictisită. Poate este vorba despre cineva care simte ca o povară un anumit lucru și e cineva care se află la limită. Fie persoana asta nu mai poate să ducă, fie este despre un sfârșit care, știu eu, e inevitabil. Șase de spade, deci uite, surpriza are o legătură cu un drum, da? Sau cu o schimbare care este destul de apăsătoare, fie pentru tine, fie pentru cineva foarte drag ție. Mai poate să fie și o persoană de la drum care are o presiune asupra sa. Și avem cavalerul de monede, o conexiune cu o persoană care se mișcă greu. Ei, surpriza, pe de altă parte, poate avea legătură și cu, nu știu, o greutate pe care cineva o cară sau cineva care vine încărcat de la drum, cineva care vine cu multe, nu știu, multe cadouri, cineva care vine cu, poate cu un mijloc de transport care se mișcă mai lent.
9 de bâte a venit cu luna, deci e o persoană care nu înțelege lucrurile foarte clar. Este o persoană care se simte lăsată deoparte. Este o persoană care, știu eu, este temătoare, ca și cum este teamă acestei persoane pentru că nu înțelege cum stau lucrurile. Poate să fie și un om îngrijorat aici, supărat. Uite, avem regina de bâte și poate e ceva legat de o rivală. Sau poate este ceva legat de o femeie foarte sigură pe ea. Da? Poate, dacă e vorba de un bărbat, acestui om e ca și cum este teamă de această femeie sau se simte inferior puterii ei. Șase de cupe. Poate are legătură cu trecutul, deci ceva reapare în viața ta, ceva din trecut reapare aici. Sau poate pentru unii ceva legat de un copil. Hai să vedem ce zice acest tarot. Și avem bărbatul și femeia. Deci surpriza are legătură cu un cuplu din jurul tău. Sau surpriza are legătură chiar cu relația pe care tu o ai. Aici e clar că ceva apasă foarte, foarte greu. Și e vorba, uite, de o problemă fie care ține de o zi mare, de o zi sfântă, e și ceva legat de niște minciuni aici care ies la suprafață sau care, știu eu, nu mai sunt crezute. Mai vreau un mesaj și cu acest cuplu. Da, cuplul ăsta, uite, trece printr-o ceartă, printr-o suferință. Avem așa crucea, vulpea. Da, dragilor, aici eu cred că are legătură cu un conflict care se poate naște. Fie între tine și o persoană, fie între tine și cineva anume. Fie între două persoane din jurul tău. Pentru că văd aici clar un personaj viclean, un personaj care se victimizează, cineva care consideră că este atacat sau cineva care consideră că e pedepsit. Și mai avem bufnița și șoarecele. E ca și cum se face curățenie, da, în viața ta. E ca și cum cineva e prins, da? Cineva e prins cu minciuna, cineva e prins cu trădarea. Și uite, văd o parte masculină care va fi foarte revoltată și care va risca foarte mult. Mai vreau un mesaj din acest oracol. Da, și este clar vorba despre un sfârșit. Uite, a ieșit această carte. Deci e un sfârșit aici, care nu mai poate fi evitat. Bun, hai să vedem ce zice acest oracol. Foarte drag mie. Ce spune în legătură cu surpriza? O persoană care vede niște mesaje. O persoană care trage cu ochiul, o persoană care spionează și care rămâne foarte surprinsă de tot ceea ce află. Cineva căruia este teamă de un anumit lucru. E cineva care se simte înconjurat aici de tot felul de forțe complicate. E o persoană care este foarte, foarte teamă. Uite, o persoană care plânge, care suferă, e o persoană lăsată deoparte. Da? Cineva care plânge, care suferă și are legătură fie cu o întâlnire de familie, fie are legătură cu o întâlnire cu niște prieteni. Pentru unii poate avea legătură, bineînțeles, și cu o petrecere undeva anume. Deci cineva e lăsat deoparte sau cuiva este foarte, foarte teamă. Da. Surpriza concretă, eu cred că are legătură cu cineva căruia, sau căruia e ca și cum îi se ia jucăria. Sau un joc se finalizează.
Și uite, văd pe cineva care ți este alături, cineva care te strânge în brațe, cineva care te ajută. Poate chiar acestui om îi este teamă să nu piardă. Da? Uite. Poate acestui om este teamă să nu apară cineva care salvează situația. Poate acestui om este teamă să nu fie cineva care vine și te ajută. Uite, vine și te salvează de undeva anume. Dar pentru alții surpriza poate avea legătură și cu un risc foarte mare pe care omul ăsta și-l asumă. Dar e și o neputință. Uite, deci e o neputință a acestui om în a face ceva. Da. Hai să vedem ce spune acest oracol în încheiere. Oracolul vorbește despre o călătorie, distanță, a te îndepărta, deci are legătură cu o călătorie sau cu o persoană care e la distanță de tine. Și apoi avem o petrecere în trei. Interferență, a flirta, a competiție. Da? Deci surpriza are legătură cu faptul că poate cineva aici, știu eu, joacă la două capete sau cineva vorbește cu o altă persoană. Uite, e un personaj, e un jucător aici. Da? E cineva căruia este teamă să nu pățească ceea ce face. Aici hoțul strigă hoțul. E clar. Și uite, am dat jos cartea, uite, cartea vulpii. Da, vulpea. Deci este clar aici vorba despre o persoană vicleană. Da? Mai iau un mesaj. A te apăra de furtună, obstacol, da? Dramă, deci cineva care e ca și cum începe să dea în tine doar ca să se apere, da? Ca să nu fie el sau ea cea atacată. Și apoi avem o atracție magnetică, irezistibilă, flirt. Deci e cineva care pur și simplu poate să o ia razna aici. Și avem chestiuni legale, justiție, echilibru, divorț, judecată și adevăr. Și aici avem o surpriză absolut fantastică, da? E o informație șocantă. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.